Probleme în paradis. Gata. Păstrezi distanța. E bine să ai o mașină în față. În caz de ceva, îl vezi pe ăla, vezi că frânează, vezi că orice se întâmplă. Poate să păstrezi distanța. Vezi ce bine, că dacă nu l-ai pe ăla, nu vezi nimic. S-a stricat motorul. Ce s-a stricat mașina? S-a oprit, da. S-a stricat mașina. Da. I s-a spart o supapă sau ceva. Gata, se oprește mașina. Hai să ieșim după drum. N-am unde. Aici. Sună-l pe om. Iese aer. S-a spart un furtun de ceva. Hai să-l sunăm pe om. Face S-a putem. spart un furtun. Bă, de motorină sau ceva. Te luăm dracu foc. Hai de mea, nu? Alo? De ce nu mai avem lumină? Că nu mai avem contact. Hai să vedem ce e aici. Nu știu de ce nu avem lumină acum. Stăm de 15 minute, 20 de minute, cred că pe marginea drumului. Acum am făcut o postare pe Facebook. Cerem ajutor. Momentan este ora 8:45. Am plecat din Turda, ni s-a defectat dubița. Da, am vorbit cu Mihai cu Colceriu din Cluj, ne-a invitat la el la cabană. Ne-am spus, dar nu mergem noi la el la cabană? Ne-am organizat, hai să ne vedem. Nu ne mai vedem. E o urcare la ieșire din Turda spre Cluj, frumos, ca 5-a la 2200 de ture, ceață, tot ce trebuie. La un moment dat s-a uitat un buf, mult fum și miros de motorină. Am reușit să tragem pe marginea drumului. Dar suntem chiar pe marginea drumului, deși chiar e o petic de iarbă numai aici, la vreo 50 de centimetri de drum trec tirurile, drum cu 2 benzi. Și da, stăm. Așteptăm să vedem ce se poate face. În cazul ăsta se pare că un injector ar fi sărit afară, nu știm, s-a rupt filetul, s-a mâncat. Se repete istoria la Transalp, dacă știți problema mea cu Transalpul, cum mi s-a desfiletat o bujie și am crezut că s-a defectat motorul. Începe lumea să ne scrie, să sune telefoanele. Da, dai, răspunde. Nu. Bine, dragilor, oricum, ideea e că e singura dată când nu ne-am făcut o asigurare rutieră și ăsta și acum s-a întâmplat. Pentru că am zis că venim prin România, tot timpul sănătate ne-am făcut, zic, ce se poate întâmpla aici până în Apuseni, 2-300 de km de casă? Uite că se întâmplă. Ideea e că încălzitorul pe motorină e plin, avem motorină, avem curent 80% în EcoFlow. Deci dacă e să stăm până dimineață, e minus vreo 4 grade afară. Da, de supraviețuit, supraviețuim, dar trist, nașpa. Căutăm soluții, că așa pe video nu rezolvăm nimic. Bine, dragilor, ne auzim. Na, fraților. Da, păi după vreo oră de discutat pe net, încercăm să desfacem, măcar să vedem dacă se vede ceva sub capacul ăla acolo. Hai, dar ce frig e, fraților. Frig, minus 4 grade afară. Pare rău că tot tremur, mișc camera, dar nu mai pot, foarte frig. Nu avem ce face, nu putem sta. E clar că aici careva meșter și-o băga nasul înainte și... uite că asta prima s-a desfăcut. Dar dacă a fost umblat. Hai să vedem ce mai avem aici, să încercăm să le desfacem așa încet. Na, dragilor, suntem în Dubiță și dimineață vine mașina după noi. Nu cookie încă, sper. Ora 1:20, la ora 12 fără un sfert am intrat în Dubiță, am desfăcut 2 ore acolo. N-am putut să scot capacul ăla de deasupra, nici cum am trebuit să desfac tot. Capacul de plastic de la filtrul de aer, tot felul de furtune, de cleme, de clipsuri, de prinderi, de...
Da, ideea e că nu știm ce acolo, am dat ok, vă las acum clipul filmat cu telefonul, se vede că pufăie ceva, dar nu-mi dau seama ce nou. Mecanicul m-a sfătuit, mai desfă nu știu ce șuruburi, verifică dacă nu știu ce-i strâns acolo. Nu mă pricep, asta de 2 ore afară în minus 4-5 grade, am degerat. A trecut o oră jumate de când sunt mașină, dacă nu mai bine, și încă degetul mare, încă îl simt așa că bișbăre, că face așa. No, asta e, ce putem să zicem. Aventuri. Încă ne mai scrie lumea, uite că îmi baună telefonul și la ora 1 jumate, nu mai întreabă oamenii ce am rezolvat. Ideea e că vine mașină de la Arad și că o să ne ducă. Exact. Și asta e. Și am vorbit cu mecanicul care se ocupă de mașină și au zis că poate să fie o treabă de o oră, dacă iasă injectorul și doar o bucșă sau trebuie strâns, se rezolvă pe moment, dacă nu, au zis vei avea de așteptat că acolo e riscul să ți se rupă injectorul înăuntru, să fie blocat. Dar având în vedere că suflă pe lângă, au zis că deja e gata, lubrifiat cumva și șanse mari să iasă ușor. Da, dar ideea e că putem sta aici în câmp. Da, până dimineață suntem Plus că asigurați. mâine e 30 decembrie, deja toată lumea e cu Revelionul, ce fac? Stau și... Da, apreciem și așa că uite, oamenii s-au ocupat de noi, am primit o grămadă de mesaje, mulțumim frumos pentru toate sugestiile de telefon și așa. Important e să ajungem acasă. Da. Noi am sperat că găsim pe cineva de aici din zonă, gen din Turda, să vină doar să vadă, să-mi zică ce-i da, uite, am desfăcut eu și da, e nebunie acolo. Și... Dar apropo, omul a zis că pleacă acum din Arad și zic, bă, nu pleca, că și tu ai de venit vreo 3 ore jumate, 4 până aici. Trebuie să încărcăm mașina, poate o fi 4 dimineața și după aia iar trebuie să plecăm spre Arad. Zic, culcă-te, dormi liniștit că noi avem căldură, mâncare, suntem în regulă. Dormi, odihnește-te, hai frumos dimineață, plecăm de aici pe lumină și oricum ar fi vor minus 8 dimineață cu ceață. Am pus triunghi reflectorizant, am pus vestă pe ștergător, suntem în interiorul curbei, deci tirurile și mașinile care vin. Sperăm acum noaptea să nu mai circule atâta. Teoretic nu intră pe noi, sperăm. Da. Știi cum e? Numai cine nu călătorește sau cine nu umblă, ăla nu pățește nimic. Da? Așa e și aici. Da. Suntem în teste, eu v-am zis, noi cu Dubița suntem în teste. Uite, am fost în Austria, a fost tot în regulă. Problema și prostia generală a fost la mine, pentru 100 de lei. Da. Nu am făcut asigurarea la Grupama. În România. Am făcut tot timpul, că e motor, că e mașină, am făcut, costă undeva în jur de 20-25 de lei. Da. 2 persoane și asigurare rutieră. Undeva pe zi, da. Deci pe 6 zile cât am dat în Austria, cred că a fost 107 lei sau ceva de genul. Da. Și ăia îți asigură de la Grupama transportul, te duce până la primul service. Nu te duce dacă ești la Innsbruck, nu te duce la Arad. Te duce la primul service care poate să-ți rezolve problema. Și o noapte de cazare. Dacă e nevoie. Da. Avem cunoștințe care au făcut și au venit după ei în Serbia. Le-au dus mașina la service, le-a dat cazare. Normal, mașina ți-o faci pe banii tăi, e logic, dar... Da, uite, nu rămâi în drum, că și acum poate eu în Cluj, poate am o sursă undeva să mă duc la cineva, dar acum mie să-mi vină platformă, să mă duc la Cluj, ăla să-mi zică, vezi că nu pot să-i fac nimic. Eu de acolo iară ce fac? Așa, asta este acum, o ducem la Arad și... Și mergem acasă, până la urmă, suntem acasă. Acum toată lumea e cu treaba lui de sărbători. Nu așa ne-am gândit că o să decurgă tura asta, dar uite că se întâmplă și așa. Dar măcar aveți un episod, bine, și ăsta, dar o fi mai zgât. Mai vorbim noi pe drum, să se lungească. Da, viața. Noapte bună, ne vedem dimineața. Noapte bună, dacă o fi. Ora 6:30 dimineața și a venit mașina. Și să plecăm la Arad înapoi. Scoate-te în viteză, tragi, lasă frâna de mână. Ia dreapta. Stânga, pardon, așa. Mult, mult. Mai mult, mai mult. Stânga. Stânga, stânga. Bun, tragi frâna, bagă viteză. O fi drum lung până la Arad, așa că ne trebuie o cafea la toți 3. Eu cu ceaiul de ghimbir. Hai că ne apropiem de Dubița.
Dar coborâ-le, lasă geamul jos să mă auzi. Dă-i. Nu, lasă așa. Lasă să curgă. Lasă să curgă acum, lasă să meargă. No. La prima vedere, șurubul nu mai are filet. Ideea e că acum nu știu cât se de pe filmare, dar aici sunt cele 3 conducte care toate sunt la fel. Și asta se vede acum aici îndoit și ridicat atât cât a ieșit filetul. No. Revenim cu alte detalii. Salutare, dragilor, din nou. Am recuperat dubița, e făcută. Am fost cu trotineta după ea. Cum am ajuns acasă, am fost spălat spălătoria, am spălat-o, tot în regulă, deja am vreo 50 de kilometri făcuți de când am fost reparată. Astăzi este 2 ianuarie, ora 3:30 și tot în regulă. Nici nu știu cu ce să încep, cum să închei, pentru că e delicată treaba în sensul că, uite cum poți să te enervezi și să te frustrezi din cauza unor excroci, că n-ai cum să-i numești altfel. Mai ales în atenția celor care s-au bucurat de necazul nostru, că așa vă trăbă, că vă trăbit Opel, că la. Bun. Mașina săraca nu are absolut nicio vină, că sunt niște unii pe planeta asta care, pentru niște bani, până la urmă, fac orice. Noi avem doar niște speculații. Nu cred că cei din Germania se pun să facă mârlănii din astea la mașină. Cei care au vândut-o mă refer, pentru că da, mașina este dusă din Germania undeva la final de septembrie, adusă în țară, noi am luat-o pe 1 octombrie și doar putem suspecta că mașina a fost luată cu o problemă, probabil cu acea problemă de injector și a fost reparată de niște unii care, ai paci că merge și așa. S-a găsit la injectorul cu pricina, cel cu problema, că era complet alt șurub, alte șaibe, complet altă lucrare făcută acolo. Nu știm din ce motiv s-a lucrat la acel injector, poate chiar s-a defectat injectorul, poate a avut mașina altă problemă și s-au luat la rând injectoarele să se verifice, nu știu. Ideea e că cel care a lucrat înainte acolo a stricat filetul și în loc să găsească soluții și să-l repare, exact așa cum am făcut noi în cazul de față, da? Să mărească gaura, să se vină cu o bucșă mai mare, să se rezolve problema, nu. A luat un șurub un pic mai lung, să fie cu 3-4 filete mai lung, l-a băgat acolo, l-a strâns un pic și las că ține el. Și uite că n-a ținut. Drept urmare, ați văzut pățania, a aruncat injector afară, scuipa motorină, odată scuipat afară injectorul, ridicându-se destul de mult, a fost rupt și returul, deci a trebuit automat alt injector, a trebuit acea bucșă. Ideea e că acum este făcut, e bine, o să urmeze o verificare mai în primăvară, încerc să umblu cât de mult pot și înainte de o tură mai mare de o plecare o să merg la probabil și o revizie generală a mașinii și atunci se va verifica și se va încerca strângerea acelui șurub dacă este cazul. Da, am așa un amalgam de sentimente, mă bucur nespus de mult că avem dubița făcută, dar în același timp am zis mă și enervează și mă frustrează că din cauza unor nenorociți rămâi pe drumuri, cheltui bani, pui pe alții la lucru, uite, în vorba aia, în zi plină de sărbătoare, nouă ni s-a stricat mașina în data de 30, seara la ora 8:30, așa că mulțumim tuturor celor care s-au implicat așa cum au putut atunci și ne-au dat fel de soluții, sfaturi, numere de telefon și așa mai departe. Vreau să mulțumesc în mod special lui Daniel Moț de la MSD Tractări Auto,
care în jurul orei 2 noaptea s-a luat și a plecat și a venit după noi din Arad. Mulțumim frumos și domnului Belo, care, uite, la aproape 70 de ani ai dânsului, ne-a servit în data de 31 decembrie, fără nicio reținere, în 40 de minute hai după bucșă. Mii de mulțumiri și mecanicului, lui Zoli, o bună cunoștință și un vechi prieten din copilărie, care nu este doar un schimbător de piese, este chiar un mecanic care dacă găsește, nu știu, orice fel de mică problemă mai mare, nu se dă bătut și gata, nu putem face, ci nu se lasă până nu găsește soluții. Așa că mulțumim tuturor, ne bucurăm că avem mașina făcută, banii dă-i în frască, așa cum îi facem, așa să cheltui, așa îi refacem, așa, știi cum e, un ciclu, da? Îi faci și cheltui, să-i faci, să-i cheltui și tot așa. Da, chiar dacă pe fața mea nu pare acum fericirea pentru că încă am acea indignare, dar să știți că mă bucur foarte mult că e Opeluțul înapoi, Alpul. Acolo e și celălalt Alp care așteaptă să fie plimbat. Dar până și mai revine vremea să mai facem mici ieșiri cu Dubița, atât cât ne permite timpul fizic, pentru că v-am zis că am foarte mult de lucru perioada asta cu editările. Dar va fi bine. Așa că nu știu dacă pot să vă mai zic, sper că v-a plăcut acest episod, nu știu ce ar putea să vă placă la el. Eu am vrut să-l documentez atât cât s-a putut, să ne rămână amintiri acolo și să facem cât mai puține astfel de clipuri în viitor. Mulțumesc frumos că a stat până aici alături de mine. Iasmina, din păcate, nu este aici să facă încheierea alături de mine. Știți ce ar spune acum, buy me a coffee. Găsiți toate detaliile în descriere dacă doriți să ne susțineți financiar. Puteți să-i donați o cafă, o faceți foarte fericită cu treaba asta. Uitați să vă abonați acestui canal, să ne dați un like, să ne lăsați neapărat, vă rog, un comentariu cu părerea voastră, ce credeți despre tot ce s-a întâmplat aici. Și să ne vedem cu bine în acest nou an 2025. La mulți ani, dragilor, și să ne vedem sănătoși, că știi cum e, sănătoși să fim, că bau la vinie. Ciao!